Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Voi începe să citesc un text din Geneza. Ieri am citit un text din câteva versete din Luca, acele pilde unde e vorba de pierderea ceva prețios și căutarea. De fapt, de exemplu, când mă uit la prima pildă, un om care are 100 de oi, sau cum se numesc, așa, și Biblia zice, pierde una. Oare nu lasă cei 99 și se duce să caută pe cea pierdută? Dar dintre 100, să-ți dai seama că lipsește una, trebuie să ai un bun simț al observației. Râd, mi-amintesc, niște prieteni au venit la noi, aveau 6 copii. Când au ajuns în mașină, au numărat, erau 5, deci lipsa unul care rămasese la noi în apartament dormind. Râd când mă gândesc la asta și ziceam, erați gata să plecați fără un copil. E comic asta. Dar gândește-te 100 de animale. Să-ți dai seama că stai puțin. Lipsește una. Cum poți să-ți dai seama? Trebuie să numeri. Trebuie să faci inventarul. Pentru că există chestii care nu poți să-ți dai seama doar din privire. Până nu faci inventarul, nu știi ce ai pierdut. Până nu faci inventar spiritual, nu știi ce ai pierdut. Și pildele respective ne vorbește de ceva pierdut și care trebuie regăsit. Și vreau să încurajez pe cineva. Nu știu ce ai pierdut. Poate ai pierdut dragoste de întâi. Vezi? Există lucruri care putem să le pierdem, chiar ca și copii al lui Dumnezeu. Chiar de fapt nu să citesc, nu să încep cu Geneza. Doamne, mulțumesc pentru acest text. Uite lucrurile care putem să le pierdem dacă nu facem inventar. Mă duc în Apocalipsa și versetul imediat. Apocalipsa 2:4. Dar ce am împotriva ta este că ți-ai părăsit dragostea din tine. Dragostea din tine. Poate ți-ai părăsit dragostea din tine. Poate ți-ai pierdut dragostea din tine. Dacă nu faci un inventar, n-ai cum să știi. Și ziceam, vreau să încurajez cineva. Poate ți-ai pierdut dragostea din tine. Poate ți-ai pierdut râvna pentru rugăciune. Poate ai pierdut acea povară în inimă pentru sufletele care se pierd. Sau altceva care ai pierdut, care era prețios. Poți să-l regăsești. Poți să regăsești ce ai pierdut. În pildele din Luca 15, deși nu a fost simplu, nu a fost ușor, dar la fiecare pildă se termină cu persoana care regăsește ce a fost pierdut. Dumnezeu să te ajute. Dumnezeu să mă ajute să regăsim ce am pierdut. Fiecare lucru prețioase care le-am pierdut. Și mă întorc în Geneza. În Geneza. Există lucruri care le pierdem și suntem într-un fel, ca să zic,
conștient de ele, că le-am pierdut, dar apoi sunt alte lucruri mai subtil și mai greu de perceput. Dar aș vrea să-ți arăt un lucru în Geneza. În Geneza 38, versetul 27. Când i-a venit vremea să nască, iată că în pântecele ei erau 2 gemeni. Și în timpul nașterii, unul a scos mâna înainte, moașa i-a apucat mână și a legat-o cu un fir roșu zicând, acesta a ieșit cel din-tâi. Dar el a tras mâna înapoi și a ieșit fratele său. Atunci moașa a zis, ce spartură ai făcut? De aceea i s-a spus numele Pereț. În urmă a ieșit fratele lui care avea un firul roșu la mână, de aceea i-au pus numele Zera. E o întâmplare foarte interesantă. De fapt, care se repetă destul de des în cartea Genese. Și anume, inversarea rolurilor. Exchange. O inversare a rolurilor misterioasă. Găsim în cartea Genese. În textul ăsta vedem că vrea să iasă un copil. Și a ieșit primul, zice moașa. A ieșit primul, dar se întâmplă ceva misterios. Mâna lui se întoarce de unde a venit și iese fratele lui primul. S-a făcut o inversare de rol. Cel care trebuia să fie primul devine al doilea născut. Vrei să vezi unde se mai întâmplă în cartea Geneze? Nu să mă duc să citesc textele, ar fi lung, doar o să ți le pomenesc. Avram așteaptă copilul făgăduinței, care este Isaac. Dar se întâmplă ceva. Și înainte să vină Isaac, se naște Ismael. Deci primul fiu al lui Avram nu este Isaac, este Ismael. Dar la un moment dat Avram trebuie să facă ceva, să ia Ismael, să-l trimită ca să rămână Isaac, ca Isaac ca să zic așa, să se recâștige locul de întâi născut. Pentru că el era copilul făgăduinței. Și de fapt l-a recâștigat, dacă pot să zic așa. Mai departe, dacă ne uităm la Isaac, cu Rebecca au 2 gemeni. Interesant, 2 gemeni. Dar la nașterea gemenilor vedem din nou un lucru destul de, vine să zic, destul de ciudat. Și anume, este că la versetul în Geneza 25, versetul 24, s-au împlinit zilele când avea să nască și iată că în pântecele erau 2 gemeni. Cel dintâi a ieșit roșu de tot, ca un mantar de păr și de aceea i-au pus numele Esau. Apoi a ieșit fratele său, care ținea cu mână de calchiu pe Esau. Și de aceea i s-a spus numele Iacov. Mai sus, Dumnezeu îi spune la versetul 23, Dumnezeu îi spune lui Rebecca, 2 neamuri sunt în pântecele tău și 2 noroade se vor despărți la ieșire din pântecele tău. Unul din noroade acesta va fi mai tare decât celălalt și cel mai mare va sluji celui mai mic. Cel mai mare, cel care va ieși primul, va sluji celui mai mic și mă întreb de ce oare?
Și de ce Isaac are mâna pe piciorul lui? Esau. Isaac trebuia să iasă primul. Dar se întâmplă acel misterios exchange, schimbare de roluri. Și cumva Isaac zice, nu, Esau, nu ieși, stai aici, eu trebuie să ies primul. Și la apucă de picior. Dar Esau e mai tare și iese primul. Dar deja înainte să se întâmplă, Dumnezeu spune Rebecca să știi cel mai mic. De fapt, e cel mai tare. Dar la început este o inversare de rolul. Întâi născut va fi Esau. Dar undeva pe drum, Iacov va recapăta dreptul de întâi născut care l-a pierdut exact de la începutul. Inversare de rolul. De aceea nu-l critica prea mult pe Isaac că a făcut ce a făcut pentru a redobândi. Și chiar de fapt s-a văzut cum Esau a disprețuit dreptul de întâi născut. Pentru că nu era lui. Era lui Isaac. Mergem mai departe. Și Iacov se căsătorește. Este îndrăgostit de Rahela. Eram să zic Rachel. De Rahela. E sărbătoare, se aduce primul, se face, cum se numește? Candy bar, se aduce primul meniu, al doilea, se aduce friptura, vine tortul, se mănâncă, se termină și cei doi se duc. A doua zi dimineața, Iacov se uită și nu este Rahela, este Lea. Și se duce și din nou aici, o schimbare este făcută. În loc să-i se da Rahela, îi se da altcineva Lea. Se duce la Laban și Laban zice, nu e bine să dăm mai întâi cea mică. Rămâi o săptămână cu asta și cealaltă săptămână îți dau și cealaltă, dar vei munci din nou 7 ani. Un șmecher mare Laban. Deci, dar mă interesează acum un lucru. Primul fiul a Rahelei, Iosif, trebuia să fie primul născut. Dacă în noaptea aia era ce trebuia să fie în mod normal. Dacă era Rahela, Iosif era primul născut. Dar pentru că s-a făcut un schimb, este Lea care a fost. Ruben devine întâiul născut. Schimbare de rolul. Schimbare de rolul. Și interesant, când Iosif se naște, are deja frați mai mari, are Ruben, dar de ce? Pentru că într-o noapte s-a întâmplat ceva, înainte chiar să se nască. Și din ceea ce s-a întâmplat, el a pierdut ceva. Înainte chiar să se nască. Dar chiar și atunci, există o cale de a regăsi ce a fost pierdut. Uneori este experiența noastră dureroasă. Ne naștem și deja unele lucruri s-au făcut și ne naștem cu anumite dezavantaje. Dar chiar și atunci, lucrurile pot fi regăsite. La început, Iosif este dominat de frații lui mai mare, până în ziua chiar în care îl vor dezbraca de acea haină pestriță cu mai multe culori, îl vor bate și îl vor vinde ca și sclav. Dar vine un moment unde inversare de rolul
se întâmplă din nou pentru a așeza lucrurile cum trebuie. Și frații lui vin și se proșterne înaintea lui când este foamete în țara lor și se duc în Egipt pentru mâncare. Ar fi o mare tragedie să nu-ți dai seama ce ai pierdut și să trăiești toată viața ta fără a recâștiga ce ai pierdut. Fie când te-ai născut, fie când ai crescut, fie înainte să te naști. Știu că spun lucruri puțin ciudate. De asta ieri ziceam, parcă vreau că zborul ăsta să aterizăm din nou înapoi în esteră. Dar asta o să ajută pe câțiva. Slava lui Dumnezeu. Inventarul spiritual. Uneori te naști din nou într-o biserică, oricare ar fi ea, să știi că are o istorie. Să știi că înainte să te naști din nou în biserica ta, anumite lucruri s-au întâmplat. Și ceea ce vezi tu, crezi că totdeauna a fost așa, s-ar putea să nu fi fost așa. Cum zice Domnul Iisus, la început nu era așa, dar din cauza răutatea inimii voastre, Moise vă dat să trimiteți o scrisoare de despărțire. Poate la început chiar nu era așa. Aș vrea să te provoc să te gândești. La început era credința. Când vedem, când biserica începe în Cartea Faptele Apostolilor, vezi acolo credința în acțiune. Cred că Faptele Apostolilor poate să fie și numită credința în acțiune. Pentru că deja Faptele Apostolilor dovedește credința lor. Și totuși Domnul Iisus zice, iar când Fiul omului va reveni, oare va găsi credința pe pământ? Și prin această întrebare parcă ne spune, undeva pe drum se va pierde. Și vine o perioadă de necredință, unde unii se vor naște din nou în acea perioadă de necredință și vor crede că lucrurile totdeauna au fost așa. Și vor crede că totdeauna a fost normal că oameni să vină bolnavi și să pleacă bolnavi. Vor crede că totdeauna a fost așa, că oameni să vină supuși legături demonice și să plece la fel. Pentru că nu au văzut altceva. Și cred că totdeauna a fost așa. Și nu înțeleg că înainte să se nască, în istorie s-a întâmplat anumite lucruri. Studiați istoria bisericii și o să vezi dacă ce spun nu este așa. S-au întâmplat multe. Și a trebuit să ne uităm în Scriptura, în istorie și apoi să ne dăm seama de ce am pierdut. Trebuie să înțelegi că unele lucruri care le dorești sunt legate de ce ai pierdut. Când Esau vine și plânge pentru binecuvântare, tata lui zice, nu, acea binecuvântare era legat de dreptul în tine născut care tu ai nesocotit și ai pierdut. Bine, nu îi spune așa, dar parafrazez. Sunt lucruri care îl dorești și nu le vezi, pentru că sunt legate de ceva care s-a pierdut pe drum și care unii chiar nesocotesc. Iar când va veni Fiul omului pe pământ, oare va găsi credința? Nu, pentru că pe drum s-a pierdut. E doar un exemplu care îți dau, pentru că aș vrea să te gândești că cum stau lucrurile acum nu a fost așa la început.
Și atunci să ai grijă când vezi ceva diferit decât ce ai văzut tu. Și s-ar putea să spui, asta e un lucru nou. Și Domnul să spună, nu, nu e nou. Era așa la început, doar că tu te-ai născut într-un context unde nu exista, de aceea ți se pare ciudat. O să mă opresc aici. Și mâine, cu ajutorul lui Dumnezeu, sper acest zbor să putem ateriza liniștit. Sper că zone de turbulențe nu a fost prea mari. Dumnezeu să te binecuvinteze, dar este important să înțelegi că există lucru care nu l-ai văzut, care n-ai experimentat, pentru că ai venit într-un moment din istorie unde contextul este așa cum este. Dar Scriptura mi-arată, se poate recapăta ce a fost pierdut. Que Dieu te bénisse.